Da. Efectiv, n-am mers prea mult, am mers o leacă. Dar imediat cum am mers, am dat de acest frumos sat. Și nu e același, e altul. Poate ăsta e mai norocos. Dar cu câinile la tu mă întorc. Nu, că dacă mă bate, ăsta în jur. Nu. Nu. Gata. Poate nu mi-am arătat toți villagerii. N-am treabă cu niggerul ăla. Eu am treabă cu altfel de niggeri. Dar nu doare care. Da, cu ăla aș avea chef. Pe niggeri. Nu. Soarta. O întrebare. Nu lăși o armură? Hoarda de zombie. Jau. Nu, mor. Uite și eu mor pe ăștia. Nu. Nu chiar tu, mă boi. Ba, mi-au omorât zombii ăștia toți. Zombie bolunzi. Nu ăstea. N-am apucat să fac eu tot ce mi-a trebuit mie. Efectiv, n-am apucat, am mers 3 metri. Efectiv, am mers câteva blocuri. Și am dat de arsat. Și n-am. Credeți că m-am mai dus la lantul? Aici am rămas. Bă, și mă așteptam să se întâmple asta. Acum sper să nu fie hateri care să zică nu, că tu ai făcut aia, te-ai dat pe creative. Și atunci mă bat cu ei, că mă înjur cu ei. Bă, așa sărăcie sunteți. Așa mă enervați. Al doilea sat și niciunul n-aveți fierar. Sărăciilor. Mă pregătesc pentru lupta următoare. Nu pot să cred așa ceva. Ce frumoasă este viața mea. Dacă ăsta e fierar de da. Nu e fierar de da. Ba da, e fierar de da. Am chestplay, dar eu pe ăsta că e mai bun. Și nu am. Asta din câte cred eu ăla. Nu, de noi facem un stec de mere. Friki. Mă dai seama că era golemul ăla, nu știu dacă scapă până la noapte. Bine, poate scapă noaptea asta. Ce frumos. Pumpkin. Mamă. Mi-a rupt șalele, mamă.
Nu știu unde să-mi fac sigur casa, dar undeva pe aici aș vrea. Nu, iar. Weather clear. Nu, chef că spawnează mobi. Aici o să-mi fac plantația mea de copacei. Gata. Și îi plantăm aici așa. De ăștia am decât 2. Dar nu-i ca cresc ei mari. Acum o să-mi prăjesc tot iron și tot ele la o căsuță pe aici. Voi opri microfonul puțin. Mă duc până afară. Dar iau telefonul cu mine. Mai întâi facem puțin asta pe aici. Lemn. După asta. Păsta. Cam atâta. Că băgăm pe tine acelea și pe tine așa. Gata. S-a revenit. Poate te mai las, am zis că te las. De data asta. De stai că încă nu mi-am terminat ce aveam de făcut. Da. Hai lăsăm din prostii. Prostie. Nu, asta nu e prostie. Mai dăm la câinea. Hai acum să mai fac și o ordine în inventar. Să știi că mai trebuie să fac o săbiuță și un toporizer. Tu te bag acolo. Poate nu te ia. Bum, bum și bum. Poate nu te ia mai târziu. Asta așa, asta așa, asta așa, asta așa. Asta așa. Asta aici.
Mâncărica o vreau acolo unde mi-e pâinica. Și mâncărică și mie. Julalala. Și mie, julalala. Asta lăsăm, poate mai e nevoie aici. Asta la fel. Asta la vista, mă băi. Asta aici. Asta aici, asta aici. Nu, asta. Nu, asta aici. El și cam atât. Eu nu vede multe lucruri. Oh, ce mic ești tu? Ce dau eu ție să peste cap. Mi-a crescut și mie copacei. Au crescut, dar nu știu dacă au crescut chiar aia buni. Mă, chiar ăștia buni, mă. Chiar pe ăștia care îi vreau eu, mă, n-au crescut. Ei, poate la ăștia le mai trebuie loc. Uite așa. Vine noaptea, shield-ul l-am pregătit, pixul așa. Sabia, da. Și voi intrați la adăpost, bă, pălăilor. Mai întâi să testeze ce am zis eu. Dacă cu floricii, ca să faci ce am zis eu. Flori, floricica mea. Flori, floricica mea. Nu, aici vreau să te pun, da. Mă For you? Nu știu dacă mă urmărești. Nu. Ce dorești tu să-ți dau? Da, tu nu vrei așa ceva. Nu! Help! Dacă trebuie să-l ajut și eu. Thanks. Uite, eu cu ăsta lucrăm în echipă. Au! Bă, te-ai băgat în fața mea, nu-i vina mea. De ce ești jăgos? Ați văzut că eu n-am vrut să dau în el. Hai mă, intră în casă. Salut, mă, băi. Mai bate mă ăla. Că nu am vrut să dau în el, adică eu am vrut să-l las în viață, că m-a ajutat în viață și el. Mai mă bați, nenea? Nenea, mai mă bați? Nu mai mă bați. Bă, dacă ai vrea o bucată. Am. Ți-am dat să nu fiu.
Mă bucur că te-am putut ajuta. Mi-am mirosit tot aerul pe păditul. Sper că nu s-a auzit nimic ce am zis eu. Mă. Altundeva mai bun, n-am vreun și unde să pic. Bă, frate. O întrebare am și eu. Dar tot. Stai, că văd că sunt fermier pe aici. Vreau să văd ceva cu ăsta ce dă. Emerald 6 pâini. Să merite! Gata, cu tine nu mai am. Pe tine te vreau. Te merite! Și acum îl iau pe ăsta. Și fac așa. Și acum mă duc să-l salvez pe unul. Bega, sar! Hai! Da, sper că te-ai bucurat. Stai la că am nevoie de ceva până îmi cresc mie copății. Copăcii. Un nos mi-a dat. Bă, cred că ăsta nu crește aici. Bă, tu nu crești? Care e maximul? Nu știu. 40 ceva de mii. Unde abia dacă se mai mișcă Minecraft-ul. Da, mă, ăștia nu cresc. Ia uitați-o dacă nu mai am niciun pet. Stați-o leacă, facem rost. Uitați lagul pe lume aici. Asta e imediat să efectiv nici inventarul nu mai vrea să se deschidă. 3. Nici 3, 2, 1 n-am apucat să zic. Da, deci ăștia pot să bagă bun milănic cât o vrea. Nu aici. Aici 50. Da, soarta și norocul, ăștia nu merg, deci e bine că mi-au luat resurse la mine. Ne apucăm o leacă de căsuță, facem pe aici construcție și totele și după aia vedem noi. Dar vreau un loc mai dreptuț. Aici ar fi perfect, doar că trebuie nivelat puțin. Da, te fă oai. M-am nivelat odată, cred că nu făceam 3 stecuri. Mamă, am făcut la o hartă mai închinuit. Vai, amarul meu. Nu, iar. Nu supăr ploaia. În primul rând am treabă, nu-mi pas. Așa. Acum ne apucăm o leacă. Mai întâi să mă gândesc cum fac. Pe asta vreau să-l bubui. E, obligatoriu să-l bubui.
Avem și niște lemn alb. Bă, dacă o fac cu 2 etaje, o fac așa. O fac o licățică mai măricică, dă-te mă de aici. N-am vrut să fac asta. Soarta calul, dă-te de aici. Că nu vreau să dau în tine, dar tu te bagi. Fix. Scandinavian second living. Bum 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 bum. Și bum și bum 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 bum. Nu știu acum văd pe unde fac intrare. Deocamdată intrarea va fi pe aici. Bam. Deja am folosit un stec, mă. Las că mai folosim noi unul. Și iar acum nu mi-ajunge, credeți-mă, caut pădurea aia peste tot. Că nu cred că să mi-ajungă dacă vreau casă cu 2 etaje. Mie nu mi-ajunge nici ăsta alb, da. Mie îmi plac și ușile ciocolatii. Cât de cât să arate acasă. Așa. Asta a fost episodul nostru de azi. Bye bye!